Bun găsit la specialiști în sănătate. Ce vedem astăzi? Conceptul de abordare integrată a bolnavului de cancer și rezultatul îmbinării competenței medicilor cu tehnologia de ultimă generație în oncologie. Îngrijirea danturii copilului și tratarea abcesului dentar în rubrica La dentist cu Dr. Leahu. Calitățile curative ale porumbarului, arbustul țepos de care se feresc până și animalele sălbatice și o mască naturală bună de aplicat în sezonul rece, la Remedii Naturiste cu Manuela Grecu. Abordarea integrată a pacientului, un concept care îi asigură bolnavului de cancer asistență medicală completă. Rezultatul îmbinării competenței medicilor cu tehnologia de ultimă generație, reflectat în calitatea serviciilor medicale și în tratamentul administrat pacienților cu afecțiuni oncologice. Cu detalii, dr. Dan Corneliu Jinga, medic primar oncologie, și dr. Claudiu Tronciu, manager general clinică oncologică. Un concept vechi de peste o jumătate de secol, testat și aplicat mai întâi în Statele Unite ale Americii, este operațional de mult timp și în medicina românească. Vorbim despre conceptul de abordare integrată a pacientului, care presupune participarea în decizia terapeutică a unui număr cât mai mare de medici implicați în diagnosticul și tratamentul bolii de care suferă pacientul. Pentru oncologie, în mod particular, vorbim de chirurgi, vorbim de anatomopatologi, vorbim de medici interniști care se numesc oncologi medicali și de radioterapeuți. Pe lângă ei însă pot participa practic toate specialitățile chirurgicale și medicale, pentru că diagnosticăm cancer în toate specialitățile, la nefrologie, la chirurgie generală. Din acest motiv s-a simțit nevoia ca, cel puțin pentru oncologie, decizia terapeutică să fie împărtășită între toți acești specialiști pentru a-i oferi șansa fiecărui pacient de a avea tratamentul cel mai apropiat de nevoile lui, de boala pe care o are, de patologiile asociate, de vârstă. Americanii, cei care au pus la punct această abordare a bolnavului, au acumulat de-a lungul timpului informații și date care au permis o evaluare a utilității aplicării conceptului. Ei au constatat că, statistic, procentul de eroare scade semnificativ. Cel mai mare beneficiu este un diagnostic corect, în timpul cel mai scurt, și un tratament adecvat diagnosticului. Asta îți oferă șansa maximă la viață. În momentul în care un medic curant merge la comisie și prezintă un caz, știe că medicii reuniți acolo urmăresc cu atenție cazul și pot analiza fără a fi influențați de factorul emoțional sau de alți factori ce pot altera diagnosticul sau conduita terapeutică. Nu de puține ori, medicul care prezintă cazul la comisie revine la pacient cu altă atitudine terapeutică decât cea luată în calcul inițial. Poate că n-ai văzut un anume detaliu, poate că ți-a scăpat ceva, poate că un coleg a cerut o investigație suplimentară, poate pur și simplu ai avut o zi grea în ziua respectivă. Și atunci eu vă povestesc acum ce s-a întâmplat în istorie, pentru că în momentul de față toate țările Comunității Europene, inclusiv România, au foarte bine legiferată necesitatea și organizarea unei astfel de comisii. În cazul unei persoane care are o suspiciune cu privire la starea de sănătate, primul pas este prezentarea la medicul de familie. Simpla bănuială că omul respectiv ar putea avea cancer impune trimiterea la medicul oncolog pentru o consultație de specialitate. Între prima prezentare la medicul oncolog pentru consultație și diagnosticul de certitudine pot trece săptămâni sau chiar luni de zile. De cele mai multe ori nu este suficient, pentru că prima consultație poate să implice alte consultații secundare, fie medicale, fie mai ales imagistice, investigații. În final se acumulează un dosar destul de stufos, ca să spun așa, de care răspunde medicul curant, cel care ulterior va prezenta cazul. Cazul nu se prezintă comisiei de la început, de când am luat primul contact cu pacientul. Mai întâi aștept acumularea informației după un anume algoritm. Și când știu că am tot ce-mi trebuie ca să pot prezenta comisiei, din acel moment schițez o formă de terapie, o prezint comisiei, obțin aprobarea comisiei și o comunic pacientului. Atât în România cât și, de exemplu, în Franța, cu care, să zic, România se înrudește foarte mult.
Decizia comisiei terapeutice nu este obligatorie, deci nici pentru pacient și nici pentru medicul curant, conform legii. Medicul curant preia decizia și hotărârea colegilor, o comunică pacientului și există posibilitatea unui dezacord, pe care însă este obligat să-l comunice și pacientului. Adică, dacă eu nu sunt de acord cu ce a decis comisia, eu sunt obligat să spun pacientului decizia comisiei și dezacordul meu și motivele dezacordului. Până la urmă, cel care alege o cale terapeutică rămâne evident pacientul. Noi dorim și ne străduim ca acest interval să fie cât mai redus cu putință, pentru că suntem cumva contratimp. În oncologie, pentru a obține un rezultat de mare acuratețe în diagnosticare și tratament, este nevoie de tehnologie performantă. Aceasta îi dă medicului siguranța că poate ataca tumora malignă extrem de țintit. În radioterapie, acum, țesutul din jurul tumorii nu mai este afectat, iar reacțiile adverse sunt eliminate. Atât pentru medici, cât și pentru pacienți, este importantă însă diagnosticarea precoce a cancerului, deoarece asigură o rată de succes a tratamentului mult mai bună. De aceea am creat această clinică ca fiind o clinică cu toate specialitățile. Noi spunem abordare integrată a pacientului oncologic. Sunt puse la punct metode susținute de aparatură ultraperformantă, operaționale atât în prevenție cât și în screening. Cu ajutorul acestei tehnologii pot fi evidențiate tumori maligne în stadii timpurii, dar se poate stabili și stadiul cancerelor mai avansate. Inovația adusă în medicina românească se reflectă în rezultate altădată de neimaginat. De exemplu, în echipamentul nostru de radioterapie, Trubim STX, este o platformă foarte complexă care reușește să pună în pe același echipament atât tehnologii de radioterapie, cât și tehnologii de radiochirurgie. Radiochirurgia este tot un gen de radioterapie, dar care folosește energii foarte înalte și un fascicul foarte precis, astfel încât reușim să tratăm tumori, de exemplu tumori cerebrale, tumori mediastinale, acolo unde cuțitul chirurgului nu reușește să ajungă. Aparatura performantă are și o componentă de asigurare a confortului pacientului. De exemplu, mamograful nostru, pe lângă faptul că este un mamograf foarte precis și care reușește să creeze felieri imagistice ale sânului și apoi o reconstrucție tridimensională a sânului și, bineînțeles, a tumorilor eventuale existente în acesta, presupune și, cum spuneam, și anumite echipamente care asigură confortul pacientei. Astfel există o tehnologie care reușește să diminueze presiunea echipamentului asupra sânului femeii. Există un senzor de presiune. La ora actuală se vorbește mult despre medicina personalizată, însemnând că toate tratamentele vor fi dirijate de testele genetice. Putem să asigurăm pentru pacienții noștri tratamentele noi, ultimele tratamente aprobate în lume, folosind atât testarea genetică, cât și aceste, spunem, terapii care au un efect înalt în domeniul oncologiei. Este niciun secret. Problemele dentare debutează în copilărie încă de la apariția primilor dințișori. Și o cauză importantă o reprezintă igiena orală precară sau ignorarea primelor semnale. Abcesul dentar. Puțin se pot lăuda că n-au avut măcar o dată în viață o astfel de afecțiune. Din păcate, dacă nu este tratat, poate provoca probleme grave. Îngrijirea danturii copilului și tratarea abcesului dentar, în rubrica La dentist cu dr. Leahu. Bun găsit! Menținerea unei igiene orale optime la copii ar trebui să devină o preocupare constantă pentru părinți, încă de la apariția primilor dinți ai micuților. Alături de un periaj dentar corect și o alimentație bogată în minerale și vitamine, vizita periodică la medicul stomatolog este indispensabilă. O
Obiceiurile de igienă trebuie deprinse încă din epoca dinților de lapte și tot în această perioadă copilul trebuie să se obișnuiască cu vizitele la stomatolog. Va primi primele sfaturi despre îngrijirea corectă a danturii, ferindu-l astfel de neplăcerile provocate de posibila apariția cariilor. Prima vizită ar trebui să fie în jur de un an jumate, doi. De ce? Pentru că copilul trebuie să obișnuiască cu mediul. Este un cabinet stomatologic normal, dar copilului se pare totuși mare. Este normal să-i fie frică. Dar cu un mediu primitor, cu un personal cald, poate să-l ajute pe copil să depășească această teamă și să vină de plăcere. Și de ce zic în jurul vârstei de un an jumate, doi? Ca pe la 2 jumate, 3, să deja să începem să facem sigilările pe ultimul molar de lapte. Cum am zis, în spatele lui, rupe dintele permanent. Eu vreau ca ultimii molari de lapte să fie sigilați, că în momentul în care este molarul definitiv, să aibă cât de cât o stabilitate și să poată se dezvolte armonios. Când erup dinții permanenți, mulți dintre ei nu știu că în jurul vârstei de 6 ani erupe primul molar definitiv. Ei consideră că este tot molar de lapte. Din păcate nu, este molar permanent, care în momentul în care erupe este cu un smalț încă imatur. Noi trebuie să-l protejăm cât se poate de mult, venind pe un teren deja carios, dinții de lapte, trebuie să-l protejăm prin niște sigilări măcar, dacă nu și mai mult putem să facem pentru acei dințișori permanenți. Factorii externi care afectează sănătatea dinților sunt reprezentați în primul rând de alimente. Gustările sănătoase, fructe, legume, cât se poate de multe. Este acceptat să mănânce și o dată pe zi dulciuri, dar este important să se spele după pe dinți. Suntem oameni și ei sunt oameni micuți în dezvoltare. Este normal să le placă acest lucru. Cu cât copilul este învățat să se spele pe dinți de la vârste mai mici, cu atât cresc mai mult șansele ca periajul dentar să devină mai repede un obicei în programul lui zilnic. Cum îl convingem însă? Printr-o poveste. O poveste. Odată putem să începem noi ca părinți să le dăm un exemplu, să-i luăm cu noi în baie când ne spălăm noi pe dinți. Și așa prind și ei. Și cu o poveste că vine caria, care îi mănâncă dințișorul, caria se provoacă de la nespălat pe dinți, mâncărica care se lipește. Putem să-i facem o povestioare foarte frumoasă și atunci copilul ține mai ușor minte și mai cu drag se spală. Și văzându-ne și pe noi, putem să-i dăm cel mai bun exemplu. Campaniile la care participă medici pedodonți sunt extrem de importante, având ca obiectiv principal educarea copiilor în legătură cu o igienă orală corectă. Fie că se desfășoară în clinici sau în grădinițe sau școli, acestea au un impact pozitiv în dezvoltarea armonioasă a copilului. Medicul pedodont le explică celor mici ce sunt cariile și cum se formează, dar mai ales ce pot face pentru a împiedica apariția acestora. Fiind vorba și despre copii foarte mici, de 2-3 ani, este foarte important ca aceștia să aibă contact cu medicul stomatolog într-un mediu plăcut pentru ei, iar prima consultație să fie practic o joacă. Astfel, frica de stomatolog nu apare, iar copilul nu va refuza să meargă la un consult sau la tratament. S-au bucurat foarte tare când ne-au văzut, s-au bucurat foarte tare când am început să le prezentăm, totul a fost o poveste pentru ei și a fost o experiență tare plăcută. Sper că 5% măcar din acești copii să continue cu un periaj dentar corect și să aibă grijă de dințișorii lor. Abcesul dentar este una din cele mai frecvente urgențe stomatologice. Se poate forma în diverse zone ale cavității bucale și, netratat, acesta se poate extinde în zonele și țesuturile învecinate, provocând uneori infecții extrem de grave. Din acest motiv, pacienții care observă apariția unui abces dentar trebuie să consulte cât mai repede un medic stomatolog. Abcesul dentar este o problemă cunoscută mai ales în cazul persoanelor care nu vizitează medicul dentist prea des, ci doar atunci când resimt durere sau disconfort. Acesta reprezintă de fapt o infecție bacteriană situată ori la vârful rădăcinii dintelui, situație în care îl numim abces periapical, sau între dinte și gingie, caz în care îl numim abces parodontal. Abcesul dentar periapical este cauzat de fapt de o carie netratată sau de un tratament de canal incorect. Din procesul carios, bacteriile ajung în pulpa dintelui, iar de acolo, prin canalul din rădăcină, ajung la nivelul vârfului rădăcinii și difuzează de aici în țesuturi. În cazul în care nu îl tratăm la timp, abcesul dentar se poate agrava și poate ajunge să afecteze și alte țesuturi ale capului sau gâtului. Abcesul dentar doare, mai ales cel periapical.
putem observa și o umflătură la nivelul gingiei sau durere sau pur și simplu o neplăcere în masticație, în momentul în care punem presiune pe dinte. Tratamentul abcesului dentar periapical reprezintă abordarea endodontică. Mai exact, medicul îndepărtează bacteriile sau dentina alterată de pe pereții canalului radicular. Abcesul parodontal, spre deosebire de cel periapical, este situat, după cum am spus, între rădăcină și dinte. Acum avem o gingie inflamată, iar acest tip de abces este specific persoanelor care suferă de boală parodontală. Durerea o întâlnim și aici, însă mai puțin intensă decât în cazul abcesului periapical. În cazurile grave putem să întâlnim chiar febră. Tratamentul abcesului parodontal reprezintă drenajul colecției și, pentru formele mai grave, medicație. Am ajuns la final. Ne găsiți și pe pagina de Facebook a emisiunii La Dentist cu Dr. Leahu, dar și pe site-ul drleahu.ro. Vă aștept și săptămâna viitoare cu noi subiecte. Și nu uitați, în spatele fiecărui zâmbet frumos se află un dentist bun. Proprietățile terapeutice ale porumbarului și o mască naturală bună de aplicat în sezonul rece. La rubrica de remedii naturiste cu Manuela Grecu, imediat după publicitate. Rămâneți cu noi! Porumbarul, arbustul plin de țepi, cu fructe mici vineții, are calități curative excepționale, cu efecte într-o gamă largă de afecțiuni, de la boli renale și respiratorii, la artrite și anorexie. O mască naturală, pe bază de ou, ulei de măsline, miere și brânză de vaci, ajută tenul să facă față temperaturilor scăzute din perioada iernii. Proprietățile terapeutice ale porumbarului și secretele măștii pentru ten, la rubrica de remedii naturiste cu Manuela Grecu. Bine v-am regăsit la rubrica de remedii naturiste. Vă propun să vorbim astăzi despre porumbar, numit și mărăcine, scorobar sau curcudel, arbustul sălbatic cu ramuri spinoase, cu flori albe și cu fructe ca niște mărgele rotunde, vineții la culoare. Micuțele fructe sunt acre și pot fi consumate proaspete numai după ce cade bruma pe ele, deoarece conțin o substanță toxică ce poate fi distrusă doar prin îngheț. Fructele, florile și mugurii frunzelor sunt cele folositoare pentru sănătate, deoarece conțin printre altele zaharuri, acizi organici, taninuri, vitamina C, săruri de calciu, de magneziu și de potasiu. În ceea ce privește proprietățile terapeutice, fructele de porumbar au acțiune antidiareică și astringentă, florile au proprietăți sedative, laxative și diuretice, iar mugurii au acțiune tonică, stimulează mecanismele de creștere și dezvoltare și reglează dezechilibrele hormonale. Porumbarul poate fi administrat sub formă de infuzie, decoct, tinctură sau pulbere. Ca să vă faceți o idee despre efectele administrării porumbarului, o să vă dau câteva exemple. Preparatele din fructe, flori sau mugurii frunzelor sunt recomandate în diaree, în dischinezii biliare, în insuficiență cardiacă, în bolile aparatului renal, în tratarea gutei și artritei și în hipertensiune arterială. De asemenea, se pot administra cu efecte notabile în cazurile de anorexie, pentru stimularea poftei de mâncare, pentru susținerea sistemului imunitar, pentru stimularea digestiei, în bronșite cronice, furunculoze și în dereglări de ciclu menstrual. Atenție! Preparatele din porumbar trebuie consumate cu măsură, altfel devin toxice, de aceea este bine să fie administrate la recomandarea medicului. Atât despre porumbar. Este momentul să ne ocupăm de frumusețea tenului și vreau să vă propun o mască naturală bună de aplicat în această perioadă. Amestecați într-un bol un gălbenuș de ou crud, o lingură de ulei de măsline, o lingură de miere și o linguriță de brânză proaspătă de vaci. Aplicați pasta obținută pe față, gât și decolteu și lăsați-o să acționeze circa un sfert de oră.
Clătiți apoi cu apă călduță și tamponați pielea cu un prosop curat. Rezultatul, un ten proaspăt, catifelat, hidratat, strălucitor, pregătit să facă față temperaturilor scăzute. Ne apropiem de final și a sosit momentul să aflați câteva lucruri inedite. Știați că peștele va avea o aromă deosebită. Dacă înainte de a-l prăji adăugați în pesmetul sau în făina prin care îl tăvăliți brânză rasă foarte fin sau parmezan, știați că transpirația în sine nu are miros, fiind doar un amestec de apă și câteva substanțe chimice? Mirosul neplăcut apare din cauza bacteriilor de pe piele care se hrănesc cu transpirația. Știați că un act sexual mai intens poate provoca pentru scurt timp pierderea completă a memoriei? Medicii cred că amnezia este provocată de creșterea tensiunii arteriale, care apoi scade foarte rapid, fenomen care afectează pe moment oxigenarea creierului. Atât pentru astăzi. Până la o nouă întâlnire, vă doresc sănătate, că-i mai bună decât toate. Ediția de astăzi a emisiunii Specialiștii în Sănătate a ajuns la final. Ne mai puteți vedea pe site-ul naționaltv.ro și pe pagina noastră de Facebook. Ne revedem sâmbăta viitoare de la aceeași oră. Până atunci, la revedere!